Ne-a lăsat Vovomobilul, prieteni, suntem pe autostradă, suntem în Franța, ne îndreptăm către Paris și dintr-o dată Vovomobilul n-a mai mers, a zis gata, eu aici mă opresc, s-a rupt curoaua de distribuție, evident rupându-se curoaua de distribuție s-a dus și chiuloasa și uite așa noi am rămas cu Vovomobilul pe autostradă și așteptăm platforma să vină să ne ia. Asta este, o să trebuiască să ne luăm la revedere de la Vovomobil și așteptăm platforma să vedem ce facem cu ea, o dezmembrăm sau vedem mai departe. Ei, o salutare prieteni și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi, dată, după cum spuneam și în vlogul trecut, o să vă spun întreaga poveste despre tot ceea ce s-a întâmplat cu Vovomobilul, cum i-a venit moartea pe neașteptate. Nu știu de ce să întâmplă, pentru că ar trebui să fiu trist, dar așa e când ai probleme cu capul. Dar înainte de toate, tătuțule, haideți să începem ziua cum trebuie și să facem o cafea, tată, pentru că vă prezint noul revoluționar Magimix 74499. Acest aparat revoluționar poate fi al tău numai la un singur subscribe și un singur like. Și dacă lași un comentariu acolo, tată, nu uita, subscribe, like și comentariu, iar acest Magimix poate fi al tău. Bă, mă nebuni de cap. Hai să vedem Magimixul ăsta, tată, ce cafea face. Gata, tată, oprim aparatul. Și am luat cafeaua. Bă, frate, sincer, sunt curios să văd cum este, ce gustare. Mamă, cum miroase, ești nebun la cap. Mamă, ce mă salvarea. Dacă aveți probleme cu inima, să nu mă puneți în viața voastră să fac cafea, pentru că nu știu cât o să mai duceți. Dar tătuțule, noi ne oprim aici să savurăm și noi această cât ce să savurez, frate, ești nebun că e... Nu mai savurăm nici cafeaua, am lăsat-o jos, tătuțule, și ne vedem din Tânculețul Oltenesc, unde o să vă povestesc întreaga poveste despre Vovomobil. Ne vedem în curând. Gata, tătuțule, ne-am urcat în Tânculețul Oltenesc și o să mergem să-l testăm pe drumurile din Franța. După cum vedeți, am ajuns cu bine, Tânculețul a rezistat atâția kilometri. Ne punem centura frumos, regulamentar. Aici este o regulă cu centura. Și o să mergem, tată, și o să vă povestesc întreaga peripeție cu vechiul Vovomobil. Bă, sincer să fiu, a fost pentru prima oară când mă las o mașină pe stradă. N-am știu, frate, cum să reacționez, n-am știu ce să fac. Bă, ideea e că era într-o zi de weekend, eu trebuia să ajung până în Paris, trebuia să mă întâlnesc cu niște prieteni. Na, zi de weekend, relaxare. Bă, frate, și plec de acasă frumos, toate bune, muzică, bă, deci nicio treabă, frate. Bă, și dintr-o dată pe autostradă, bă, nu se mi accelera mașina, frate, bă, da, deloc. Eram cu a 5-a și n-aveam, frate, aveam 90 la oră, adică ce poate să se întâmple la viteza aia, știi? Bă, și nu se mi accelerează, accelerația mea era în blană. În mintea mea ce era, frate, mă, nu trage mașina, o dau pe a 4. Am dat-o pe a 4, am zis, gata, rupe. De unde, frate? Nimic. Mă, accelerația era în blană și ea nu se accelera absolut deloc. Ce-i fac, frate, acum? Am dat-o pe a 4, mai rău, frate, s-a aprins tot bordul. Pom de Crăciun. Am văzut că s-a aprins bordul, am zis, clar, trebuie să trag pe dreapta, gata, aici a fost sfârșitul. Am prins o porțiune unde am putut să trag pe dreapta, bă, și am oprit mașina. Păi și acum vă dați seama, eu fiind într-o țară străină, nu știam, fratele meu, eu să sun la platformă, nu știam ce e de făcut, eram și pe autostradă. Și acum apelez varianta românească, sună un prieten, fratele meu, pentru că dacă era să fiu sunat eu la platformă, vă dați seama, la franceza pe care o știu era ceva de genul ăsta. Sună fratele vostru acum la platformă, eu cu telefonul la ureche, răspunde la de la platformă. Alo? Alo, je suis Roberto, je suis ici en autostradation, allez-y după moi. Parce que de piacettes de unir, il avait un... Deci cam așa era nivelul meu de franceză. Vă dați seama câte șanse aveam eu să mă găsească pe mine oamenii ăia, nu? Adică să fim serioși, cine ar putea să găsească un dement care spune allez-y după moi? Nici CIA-ul nu te găsește în ritmul ăsta, din nebun, nici FBI-ul, nimeni. Bă, o oră jumate, fratele meu, a stat să aștept după platformă. Bă, n-am mai putut de foame, bă, mă bătea soarele în cap. Mă luase cu palpitații, cu cardieși, cu toate nebunile, cu toate bolile, bă, nu mai puteam. A venit ăla cu platforma, bineînțeles că n-am vorbit nimic, ești nebun la cap, nu te bași, fratele meu. A venit omul, m-a întrebat ce s-a întâmplat. Motor, se fitiu, atât am știut să-i spun. Și arătam și așa, știi, cu cruce. Ei sunt catolici, dar m-am gândit, bă, poate înțeleg totuși. Bă, frate, și acum asta mă las într-o localitate și îl întreb ce se întâmplă. Aici te las. Și eu eram, nu cred că eu nu stau aici. Bă, și îi spune la domnule, știți că eu nu stau aici, că de franceza mea. Vă dați seama ce a putut omul să mă înțeleagă. Și explic omul, frate, bine, până la urmă l-am sunat pe prietenul ăsta al meu și am spus, bă, frate, tradum că nu mă înțeleg cu ăsta vrea să mă lase aici, eu nu vreau să cobor, știi? La modul ăsta a fost. Și într-un final să aflu că în Franța, fratele meu, dacă te-a lăsat mașina pe autostradă, este o mașină de depanaj care vine, te ia după autostradă și te duce în cel mai apropiat oraș
și altă mașină care vine și te ia de acolo. Deci eu după ce am așteptat o oră jumate după prima platformă, a trebuit să mai aștept încă o oră jumate, frate, ca să mai vină o platformă să mă ia să mă duc acasă. Deci nebun la cap. Și eu eram cu cardia și cu palpitațiile și cu toate alea. Am luat toate bolile, nu mai puteam. Asta a fost toată povestea automobilului și am ajuns acasă și uite ce s-a întâmplat. Resuscită automobilul! A pornit automobilul! Să moară, mă, să lasă aici că mai pot! Lasă aici că mai pot! M-am mort! O dăm mai în față, e bine! Arnold! Mașină cu greutate, nu? Mașină cu greutate, automobilul. Ne-a lăsat să drum, dar a resuscitat, l-am adus să pun aici. Suntem bine! Ăla, tata, a fost ultimul drum al automobilului și iată-ne acum în Franța, tătuțule, în noul Tânculeț Oltenesc, suntem pe autostradă și mașinuța n-are nicio treabă, n-a avut nicio treabă, a mers super, super bine. Și acum că mulți m-ați întrebat de ce n-am dat mai multe detalii despre mașină și despre consum și dotări și așa mai departe, astăzi, tata, o să facem și treaba asta și o să vă spun mai multe detalii despre mașinuța asta. Bă, deci așa cum am spus-o și în vlogul trecut, mașinuța este un Audi A4, mașinuța este din 2002. Are un motor de 1.8 turbo, mașina este quattro, mașina are o instalație GPL Landi Renzo, așa am luat-o, însă, tată, sincer să fiu, mașina se comportă super bine pe GPL, adică mașina acum este pe gaz și nu are nicio treabă. Să-i dăm o inferioară, stai să vedem. Și n-ai, frate, nicio treabă. Și mașina e tank, frate. Și e pe gaz, înțelegeți? Dar mașina are făcute și unele modificări. Fostul proprietar maniac și pasionat de Audi, păi și-a făcut el niște schimbări. I-a pus o țeavă de debit mai mare, i-a pus alte furtunașe, a schimbat furtunașe, i-a pus furtunașe de sab, de nu știu ce chestii. Bă, sunt fel și fel de chestii făcute pe la mașină, ceea ce o fac să tragă, frate, cu halul ăsta. Adică n-are nicio treabă. N-am ce să-i reproșez la mașină. Ca și consum, tată, cât îi dai atât mănâncă. Știi cum să spun? Adică, nu știu cum să vă spun, dar dacă mergi ușor liniștit, bă, mașina pe exterior, sincer, are un consum de 7,5, i-am spus și 7 pe exterior, dar l-a mers ușor, liniștit. Pe oraș, sincer să fiu, cel mai mic consum pe care am putut să-l scot a fost 9. Cel mai mare, nu mai spun, o să vă speriați dacă vă spun cel mai mare consum. Mașina are un sistem de quattro, ceea ce mi-a plăcut și este impresionant, cum am spus-o și în vlogul trecut. Bă, quattro e quattro, frate. Am mers cu ea și pe zăpadă, am făcut teste și pe zăpadă. Într-adevăr, pe zăpadă când mergi cu ea, sari undeva și pe la 17 la consum, pentru că n-am mers cu ea numai cu a întâia, cu a doua, forge și așa mai departe. Bă, dar n-am rămas niciodată înzăpezit. Și am mers cu zăpadă inclusiv până la spoiler, sincer vă spun. Deci n-ai ce să-i reproșezi. Quattro e quattro, frate. Pe lângă toate astea, mașinuța are o modificare făcută la sunet. Adică, i-am anulat intermediara și am pus o țeavă de inox. Și dă un sunet mai dur, mai de bestie, mai sport, mai... Deși nu e un sunet obositor. Adică e un sunet plăcut, nu e un sunet să te obosească, la un drum lung, să te... Nu. Asta e, frate, puterea și n-ai, frate. Nu știu, eu nu am fost foarte mulțumit de mașină. Bă, frate, știu, e o mașinuță veche, e bătrân, dar e mașinuța mea de suflet, frate. Pentru mine mașinuța mea de suflet a fost prima mea mașină și e atașamentul ăla, știi cum e. Bă, frate, prima mașină, prima iubire, nu se uită niciodată, totuțule. Mașinuța are un volan de V7, mașinuța este S-Line, are navigație, are încălzire în scaune, climatronic pe 2 zone, geamuri electrice față, pentru că pe modelele acestea de mașină n-au fost făcute și cu geamuri electrice pe spate. Singura chestie pe care nu are trapă, în rest mașinuța are tot ce se putea pentru varianta de V6. Eu când am
am ales să-mi iau mașinuța asta, am căutat mașinuța asta foarte mult timp, pentru că am vrut să fie cât mai compactă mașinuța, să aibă încălzire în scaune, să aibă navigație. Mie îmi place foarte mult mașina cu navigație. Sunt mulți care nu pun accent pe asta. Bă, frate, dar sincer să fiu, nu știu, mie îmi place navigația, nu o folosesc, sincer să fiu, deci nu folosesc navigația, pentru că mereu am Waze-ul aici, după cum vedeți, sunt cu Waze-ul după mine. Navigația n-am folosit-o niciodată de când am luat mașinuța asta. Dar îi schimb aspectul, nu știu, altceva, știi? Știi ce zic? Cam aia e. Și bineînțeles, tătuțule, că nu puteam să încheiem acest vlog decât de acolo de unde l-am început. Și în ciuda faptului că nu am băut cafea înainte de filmări, o beam acum după filmări, nu este nicio problemă. Iar acest vlog, tată fiind expirat, v-aș ruga să apăsați un mare buton de subscribe dacă încă n-ați făcut-o, un mare buton de like și apăsați și pe clopoțel ca să vă zdrângăne când apar următoare vloguri. Eu m-am creat, tată, să beau cafea pentru că astăzi, tătuțule, din păcate n-am băut nicio cafea, nu că aș avea nevoie, da, în fine. Iar noi ne revedem, tătuțule, la următorul vlog.